Preoțenți părinții biscredincioși, ne aflăm în duminica numită a fiului risipitor sau fiul rătăcitor. Iată, suntem în drumul ascendent înspre Paști, mai avem încă 9 săptămâni până la Paști, 2 până la începerea postului mare și apoi 7 săptămâni în călătoria noastră ascendentă, duhovnicește vorbind, spre marele praznic al învierii. Pilda sau parabola istorisită astăzi și pe care am primit-o în adâncul inimilor și a minții noastre este din Evanghelia după Luca, în capitolul 15. Este una dintre cele mai cunoscute și mai frumoase pilde pe care Hristos, Mântuitorul nostru, le-a rostit despre fiul risipitor. Această pildă a fost și numită ca o perlă sau ca podoperă și din punct de vedere psihologic, pentru că redă aceste două stări ale omului care este în casa părintească, în sensul duhovnicesc și plenar al pildei, în comuniune cu Dumnezeu, și omul care este căzut, îndepărtat, care pleacă într-o țară înstrăinată, foarte interesant cuvântul, și voi reveni la expresia țară îndepărtată și om înstrăinat. Iubiți credincioși, pilda aceasta care ni se pune nouă înainte spre meditare și spre analiză în această vreme, are o profunzime cu totul și cu totul deosebită. Fiul acesta, mai mic, care trăia în casa părintească, în siguranță, în bucurie, în iubire autentică, vine într-o bună zi ideea năstrușnică să-și ceară cele care îi se cuvin lui de la tatăl său iubitor, care îi dă ceea ce el cere, crezând el, fiul, că după dreptate și luând toate cele care le-a agonisit prin osteneală tatăl său, pleacă fiul acesta în țara îndepărtată. În țara îndepărtată, iubiți credincioși, ajunge la periferia existenței, la periferia societății. El, din fiu iubit și din casă părintească și din iubire și din îngăduința casei tatălui, se află că în lumea îndepărtată nu reușește decât să fie păzitor al porcilor. Porcii, în tradiția iudaică, erau animale considerate necurate, de aceea ei nici nu mănâncă carne de porc. Și ajunge acolo și în lipsă mare, în absența minimului existențial, el păzea porcii, pentru că toate bunătățile le-a pierdut cu prietenii de chefuri și acum ajunge să poată el câștiga ceva. Și expresia aceasta, văzând porcii care mâncau rădăcini, el spunea, își dorea să mănânce din roșcovele, din rădăcinile pe care le mâncau porcii, dar nici acelea nu le avea. În această stare de limită existențială, spune dumnezeiescul evanghelist Luca, care era medic de formație, știa și tainele, adâncurile făpturii sufletești a omului, descrie evanghelistul, zice, și venindu-și în sine. În alte traduceri avem și venindu-și în fire. Foarte interesantă această expresie în limba română și în anumite situații de conflicte, atunci strigă creștinul autentic, tată, mamă, frate, soră, bunică, către cel care este neascultător și îl îndeamnă, vino-ți în fire. Adică în starea firească a noastră ca oameni de copii zidiți, pentru ca să fim copii ai lui Dumnezeu. Nu fi ai înstrăinării, nu fi plecați în țara îndepărtată, unde ne-am rupt orice legătură cu comuniunea familială, cu casa părintească, cu Dumnezeu care este reprezentat aici prin Tatăl care aștepta, zice, cu privirea îndepărtată, în zare și aștepta Fiul. Și vine Fiul.
V-aș pune la inimă, unii poate ați văzut în original, acest tablou extraordinar, genial, al lui Rembrandt, este în Ermitaj, în Sankt Petersburg, unde el a reprezentat această întoarcere a fiului risipitor. Este excepțional. Cei care încă nu l-ați văzut, cel puțin la dimensiunea digitală, căutați-l, că e foarte ușor de găsit, când tatăl stă cu brațele deschise, atmosfera reprezentată pe acest tablou, fundalul tabloului, este întunecat. Deși sunt niște personaje acolo, dar tatăl este în lumină. Chipul tatălui este în lumină și interesantă precizare, cu ochii închiși. Unii critici de artă au spus, probabil Rembrandt, acum 350 de ani, cu puțin înainte de a muri el, într-o fază în care aproape nu mai vedea deloc, a reprezentat și pe tatăl care îl așteptase, el însuși, ca persoană, a trecut prin mari greutăți și soție moartă și 3 copii morți și în finalul existenței, ultimul băiat a murit. Deci, tatăl care îl așteaptă cu ochii închiși, reprezentând, nu mai judecăm, nu mai analizăm unde ești tu cu toate bunurile mele. Și reprezentarea, copilul, tânărul întors, stă îngenunchiat, tatăl îi ține brațele lui amândouă pe umerii acestui tânăr fiu al lui și aici este iarăși geniul lui Rembrandt. Mâna stângă este mână mai mare, de bărbat, de tată, o mână ostenită de lucrare, de lucru, de osteneală. Mâna dreaptă este o mână feminină, reprezentând iubirea maternă. Și cu aceste două brațe îl primește de tatăl pe fiul risipitor, rătăcitor, fiul plecat. Iubiți credincioși, ne întrebăm noi dacă această pildă își mai are o actualitate. În contemporaneitatea noastră, oare mai ne poate grăi ceva această pildă cu totul și cu totul deosebită? Cu siguranță, fiecare dintre noi, din experiența directă sau din auzit sau din mass media, a găsit, a redescoperit făpturi umane care aproape pe malul disperării, deznădejde, cum spunea Emil Cioran, revine această scânteie de a-și veni în fire, venindu-și în sine. A spus, mă voi ridica, mă voi duce la tatăl meu și voi spune, tată, am greșit înaintea ta și înaintea cerului, nu mai sunt vrednic de acum să fiu numit fiul tău, dar ia-mă ca pe unul din argații tăi, din slugile tale. Mai bine este slugă în casa părintească, rob în casa părintească, decât zis liber în spațiu unui libertinaj desmățat, când omul nu mai este nici de cum liber. Deci, pilda aceasta, iubiți credincioși, și are o actualitate cu totul și cu totul specială. Și dureros este, iubiți credincioși, și vorbeam și aseară la întâlnirea cu dialogul cu tinerii, că nu sunt doar tineri și fii și fiice rătăcite și risipite, ci durerea cea mare este că sunt și părinți rătăciți și risipitori. Și ziceam, această pildă își are o actualitate deosebită. Aici ni se relatează nouă 3 virtuți fundamentale pe care acest fiu plecat în țara îndepărtată le-a exprimat. Și anume, prima virtute era nădejdea. Nu-ți pierzi nădejdea. Că acolo unde omul spune nu se mai poate face nimic, vine soluția divină, credința. Cele care sunt cu neputință la oameni, acelea sunt cu putință la Dumnezeu. Deci nădejde este fundamentală, iubiți credincioși. A doua virtute, de asemenea foarte importantă, este curajul. Curajul pe care noi spunem că este atât de necesar în anumite împrejurări ale vieții noastre. Curajul acesta pe care nu l-a avut, de exemplu, unul dintre apostoli, cel care l-a trădat pe Mântuitorul, Iuda Iscarioteanu. El n-a mai avut curajul să se întoarcă. Fiul risipitor, iată că a avut această virtute, curajul. Iar
A treia virtute este biruința rușinii. Vedeți dumneavoastră și fiecare dintre noi știm din experiență că atunci când, și spuneau Sfinții Părinți, când tânărul săvârșește un păcat, sau nu neapărat tânărul, spuneam și părinți risipitori și bătrâni rătăcitori suntem, când tânărul sau omul este îndemnat de vrăjmașul, diavol, să săvârșească un păcat și el are anumite rețineri, diavolul, spuneau Sfinții Părinți, îi ia orice undă de rușine. Nu există rușine. Nici rușine de oameni, nici frică de Dumnezeu, spune expresia biblică. Dar când vrea omul să se curățească, să vină să spună, ăsta sunt, cum spunea Părintele Rafael Noica, cu crucea în mână, credinciosul la spovedane, se prezintă așa cum este el, că se prezintă înaintea lui Dumnezeu. Ăsta sunt, Doamne, nu mă ascund, nu mă scuz, eu sunt vinovatul. Și atunci vine diavolul vrăjmaș să-ți dea, zice, de patru ori rușinea în plus, care ți-o luat-o când te-a îndemnat să păcătuiești, ți-o dă când vrei să te căiești, când vrei să te cureți. De aceea, iubiți credincioși, pilda de astăzi este un îndemn fundamental spre căință, spre întoarcerea noastră acasă. Și avem această perioadă care ne-a mai rămas din perioada triodului pe care am început-o duminica trecută, de încă 9 săptămâni, de a ne reîntoarce în casa părintească. Vedeți, dumneavoastră, este o nostalgie profundă, o dorință în mintea și inima copiilor. Sigur că sunt câteva excepții când au fost oameni cu o copilărie foarte mizerabilă și împovărătoare, dar și acești oameni cu anumite răni adânci în sufletul lor, din pricina comportării părinților sau bunicilor sau altora, ei totuși au această nostalgie, această dorință a unei case părintești, a unei atmosfere de comuniune cu Dumnezeu. Drama fiului risipitor, iubiți credincioși, se repetă, iată, de 2000 de ani de când a fost rostită în istoria umanității. Și se va repeta până la sfârșitul veacurilor, spre durerea noastră. Dar dacă s-a repetat și partea a doua de a veni omul, societatea, lumea în fire. Dar vedeți dumneavoastră, această împrăștiere pe care fiul risipitor a făcut-o, nu este mai comodă vremea consumeristă pe care noi o trăim astăzi. Să consumi mai mult decât ai. Dacă citiți statistici economice, sunt țări, și nu dau niciun nume, care consumă mai mult decât au, trăiesc din împrumuturi. Mai este omul liber? Când tu ești îndatorat, atunci ești obligat. Tu ești sub o presiune a datoriilor tale, că tu nu te poți bucura de ceea ce ți-ai dorit cu tot din adinsul, pentru că tu ești îndatorat. Ai împrăștiat mai mult decât ai adunat. De aceea, pilda de astăzi ne trage și un semnal de alarmă pentru noi, că avem nevoie de trezvie, iubiți credincioși, de starea aceasta de veghe, în care noi analizăm și încercăm să radiografiem și lumea în care trăim, și viața noastră, în primul rând, și a familiilor noastre, a lumii în care noi ne mișcăm, încotro ne ducem. Oare suntem cu toții niște fii risipitori plecați în țări îndepărtate? Dacă din neamul nostru 4-5 milioane, după unele statistici, altele și mai mulți, sunt plecați, câte fiice și fii a neamului nostru sunt risipitori, rătăcitori. Și pentru aceștia, iubiți credincioși, suntem îndatorați să ne rugăm. Și șansa noastră este să nu ne pierdem credința. Dumnezeu, Tatăl acesta răbdător, ne așteaptă cu brațele deschise, cu privirea scrutând orizontul și ne așteaptă fără mustrare, fără ceartă, ci ne așteaptă cu iubire. De aceea, iubiți credincioși, chemarea noastră în această vreme spre pocăință, spre îndreptare, este un memento permanent în slujbele noastre, în rugăciunile noastre, dar și în preocupările noastre, ar trebui, iubiți credincioși, să ne gândim mai mult la această întoarcere. Acesta este sensul profund al cuvântului metanoia în greacă, pocăință, adică întoarcerea noastră la iubirea Părintelui nostru Ceresc.
la adâncirea noastră în sfânta tradiție ortodoxă și nu precum vin unii că trebuie să faci cu tare, să te rupi ca să te pocăiești. Este o interpretare falsă. Noi avem această rânduială în sfânta ortodoxie și spovedanie și căința noastră, strigătul nostru. Și când am mers și în spațiul de jos astăzi și la prima liturghie era arhiplină sala și acum mă gândeam, oare toți suntem care am venit să ne apropiem de brațele deschise ale Părintelui nostru. Aici este locul nostru, în comunie cu Dumnezeu, oriunde am fi noi. Și dăm slavă lui Dumnezeu că nu suntem chiar atât de îndepărtați geografic de țară, dar putem fi îndepărtați sufletește, avem doar 700 de kilometri, 500 până la cele mai apropiate puncte, dar e important să ne păstrăm această comuniune, iubiți credincioși, cu sfânta noastră tradiție, cu casa părintească, unde am primit zestrea cea pe care noi n-avem dreptul să o pierdem într-o lume tot mai împrăștiată și tot mai consumistă. Ajută-ne, Bunul Dumnezeu, iubiți credincioși, ca această vreme de pocăință, de întoarcere la Dumnezeu, de 9 săptămâni care mai avem până la Paști, să fie o întărire pentru noi, o bucurie că ne rugăm mai mult, că postim, deci peste 2 săptămâni începem postul cel mare, că ne spovedim, că ne apropiem de dumnezeiasca împărtășanie, că participăm cu trup și suflet la minunatele, la dumnezeieștile noastre slujbe din această perioadă. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.